piața cripto pare că a început bubuiala și haideți să vedem împreună ce s-a întâmplat de ieri până astăzi, de au crescut toate așa. Înainte să începem, eu sunt Gabriel și dacă vă place ceea ce facem aici, puteți să ajutați extraordinar de mult prin apăsarea butonului pe like. Mai am o mică mențiune de făcut și putem începe. Nu uitați de airdrop-ul de DOX de la Bybit, 192.000 de token pentru cei care fac toți pașii, asta înseamnă peste $300 dacă este să ne luăm după prețul de pre-market. Listarea s-a decalat puțin și o să fie în 26 august, deci mai sunt încă 2 zile până când puteți să participați. Vă faceți un cont folosind cu acest link, depuneți minim $100, puteți să depuneți și cripto, puteți să depuneți ceea ce vreți voi și trebuie să cumpărați DOX la listarea din 26 august de minim $100 și puteți să-i vindeți instant după. Asta trebuie să fie în prima tranzacție pe spot, să așteptați și să nu faceți altă tranzacție până atunci. Cumperi și vinzi instant și după te califici să primești cei 192.000 de token DOX. Este o promoție și pentru cei înregistrați și, pe lângă asta, cei care își fac cont o să aibă acces în grupul privat de semnale. Tot ce trebuie să faceți este să-mi trimiteți un mesaj în privat cu ID-ul vostru după ce v-ați făcut cont și ați depus $100 pe Bybit. Și acesta este suplimentar, dacă vreți puteți să lăsați un comentariu, dar măcar încercați să lăsați un like pentru că pe mine mă ajută extraordinar de mult. Bitcoin în sfârșit a făcut breakout, stați să mergem mai bine pe TradingView să se observe mai bine. Deci vă spuneam de acest triunghi ascendent, Bitcoin a făcut breakout, este un prim pas extraordinar de bun, în momentul acesta se tranzacționează la $64.262, singurul lucru care pot să spun că nu-mi place extraordinar de mult este dacă nu uităm aici la volum. Volumul nu este extraordinar de mare față de ultimele dăți. De exemplu, noi uităm aici, în 12 august, am avut un volum destul de asemănător și Bitcoin nu a mișcat mare lucru. Cumva mi se pare că pump-ul acesta nu este extraordinar de susținut, adică este cumva și în weekend, marile instituții și balenele probabil nu sunt atât de active precum sunt în timpul săptămânii, însă rămâne de văzut ce se va întâmpla. Dacă închidem indicatorul de volum, ne uităm și peste EMA-uri, super, super bullish arată atunci când ne uităm peste EMA-uri, ultimul EMA este la $62.200 și Bitcoin se află la 64.000, cu mult peste el. Deci, asta ne confirmă că ne aflăm într-un trend bullish, într-un trend ascendent, cum vrea fiecare să-i spună, destul de puternic. Al lucru pe care eu îl urmăresc pe Bitcoin în următoarea perioadă este acesta, să nu cumva să se întâmple să vină să scadă sub această zonă de la 61.900 până la 61.700. De ce? Ei bine, atunci acesta ar fi doar un fake out și ne întoarcem înapoi în range-ul pe care l-am avut de aici din 2 august, ceea ce nu este deloc bine. Deci asta urmăresc în primul rând. Cel mai bun lucru care s-ar putea întâmpla ar fi să vină să reia din nou peste această linie de trend, să se tranzacționeze peste. Deci, mai bullish de atât nu se poate întâmpla, dar totuși este bine că primul pas s-a întâmplat, acum așteptăm al doilea pas. Vine și depășește această linie de trend pe care nu a reușit-o de mai multe ori. A avut aici încercare, a doua, a treia, a patra încercare și haideți să vedem dacă a cincea încercare o să fie cumva cu succes și o să reușească să depășească această linie de trend. Atunci am putea să vedem lucruri destul de interesante pe altcoin-uri, însă ce nu-mi place în același timp, ne uităm pe dominanță și ce vedem că a făcut dominanța chiar ieri. Dominanța era cumva puțin pe roșu, din ce mi-aduc aminte și uitați-vă ce a făcut. Iar a venit până la 57.32%. Cumva pare că vrea să încerce să vină să testeze această zonă de la 57.71. Ei bine, altcoin-urile nu o să crească extraordinar de mult dacă dominanța nu o să înceapă să scadă. Vrem asta să vedem pe dominanță să se ducă către 56%, poate chiar mai jos, însă momentan nu este cazul. Hai să vedem acum ce a dus la creșterea aceasta. V-am spus și în videoclipul de ieri, Jerome Powell urma să aibă o conferință la ora 17.30, dacă nu mă înșel, și el a anunțat că a venit timpul să reducă politica monetară, adică să scadă rata dobânzii. Piața a reacționat foarte pozitiv la aceste vești. Cumva v-am spus și în videoclipul de ieri că mă aștept să facă un pricing in până la tăierea de rate și ne uităm peste asta. În momentul în care Jerome Powell a anunțat că o să taie rata dobânzii în septembrie la următorul FOMC meeting, S&P a crescut cu 1,5% și a făcut aproape un nou all-time high. Țineți cont, în 5 august, de la întâmplarea cu Japonia atunci când au ridicat rata dobânzii, S&P a scăzut foarte mult și de atunci
a crescut cu peste 10% din momentul acel. Teoretic s-au adăugat 4,5 trilioane de dolari în capitalizarea de piață în doar 3 săptămâni. Și spune și acest cont exact același lucru ce l-am văzut și la Benjamin Cohen, că pivotul Fed este aici. Cumva, acest lucru consider eu că a ajutat foarte mult ca piața cripto să crească, însă să țineți cont un lucru, ne uităm acum la această postare. Spune și Benjamin Cohen exact ce urmează să vă spun și eu. Fed nu este aici ca să taie rata dobânzii ca să ne ajute pe noi, să ne crească Bitcoin-ul, să ne crească altcoin-urile și așa mai departe. Ei taie rata dobânzii pentru că șomajul este extraordinar de sus și dacă n-ar tăia rata dobânzii, șomajul ar crește și mai mult. Ultima lună a ieșit șomajul la 4,3% și imaginați-vă că dacă ei nu ar tăia rata dobânzii, nu ar interveni să încerce să facă cumva economia mai puternică, atunci rata șomajului s-ar putea duce chiar la 5% și acesta este un lucru foarte rău. Imaginați-vă, din 100 de oameni, 5 oameni să nu aibă loc de muncă și nu vorbim numai despre 100 de oameni. Discutăm despre milioane, sute sau chiar un miliard de oameni, mai mult, câți oameni trăiesc în America. Ar fi cumva o catastrofă și haideți să vă explic cum stau lucrurile. Cel puțin, modul în care eu le-am înțeles, pentru că nu susțin 100% că dețin adevărul absolut, eu studiez niște lucruri pe care vi le prezint și vouă și voi puteți să trageți concluziile. A, da, și am uitat să menționez, să țineți cont că pe acest canal nu ofer sfaturi financiare. Cum v-am mai spus, sunt strict părerile mele și înainte să vă plasați undeva capitalul, vă rog să vă faceți și propriul research. Sper să rămâneți până la final pentru că am găsit și un site extraordinar de fain unde ce puteți să vedeți? Puteți să vedeți care narativ a crescut cel mai mult, care tip de blockchain a crescut cel mai mult, dar o să vedeți în minutele următoare despre ce discut. Ok, și ne reîntoarcem la economie. Treaba stă în felul următor. Acum vreo 2-3 ani, după coronavirus, inflația a început să crească foarte mult pentru că cei de la Fed au început să printeze bani, rata dobânzii era foarte jos și economia era foarte puternică. De la trimestru la trimestru, PIB-ul tot creștea. Ok, și Fed văzând că inflația a început să crească, ei au decis să mărească rata dobânzii și în acest fel să facă economia să fie mai slabă. Asta se întâmplă în timp, nu se întâmplă la prima tăiere și așa mai departe. Ok, pe parcursul a 2 ani, ei au tot mărit rata dobânzii și au menținut-o destul de sus, până când încep să se simtă efectele și vedeți și voi. Șomajul crește la 4,3%, rata este sus. Inflația începe să se ducă către 2%, exact care este targetul lor. Rămâne oricum de văzut să vedem dacă o să facă soft landing sau nu. Asta o să vedem în timp. Și acum, dacă nu intervin în septembrie să facă ceva, să scadă rata dobânzii, pentru că economia începe să fie, haideți să spunem așa, este în pioneze, începe să fie bolnavă, răcită, cum vreți voi să-i spune. Și dacă ei nu intervin și încep să taie rata dobânzii, încât e ca și cum ar da niște pastile economiei și ar începe să își revină. Cel puțin asta încearcă ei să facă prin acest soft landing. Rămâne de văzut dacă o să poată să facă acest lucru și cam așa văd eu situația. În videoclipul de ieri vă spuneam că nu există aproape deloc activitate. Ei bine, uitați-vă și voi, în ultimele 24 de ore volumul după ședința lui Jerome Powell a crescut cu 76% și lichidările au crescut cu 205%. 175 de milioane de dolari au fost lichidați în ultimele 24 de ore, din care estimez eu că cel mai mult pe poziții short, exact. Vedeți aici, 133 de milioane, din cei 175 au fost lichidați pe poziții short. A lucru destul de bullish, aș spune eu, care s-a întâmplat. Nu discutăm foarte mult despre politică, dar cred eu că Donald Trump este cumva așa susținător al spațiului cripto și, să spunem așa, dacă ar ieși el președinte, ar putea să fie benefic pentru cei interesați de spațiul cripto. Stați să închidem videoul, să vedem ce se întâmplă. Robert F. Kennedy, care candida cumva la președinție, a renunțat la a participa și îl susține pe Donald Trump pentru președinție. Familia Kennedy a lansat o declarație în care își condamnă fratele pentru decizia sa de a-l sprijini pe Trump pentru că ei țin cu Kamala Harris și acest Robert Kennedy a participat la meeting-ul lui Trump în fața a 20.000 de oameni pentru a-și confirma sprijinul către el. Dacă nu uităm pe Polymarket, în continuare Trump
are mai multe șanse să iasă președinte decât Kamala Harris, ceea ce este un lucru destul de bun. Și haideți să vedem acum o poză foarte interesantă, unde vedem DXY, indicele dolarului american, versus market cap-ul crypto, adică capitalizarea totală a întregii piețe crypto. Și haideți să vedem cum sunt acestea în tandem. DXY, avem aici frumos data. În 3 ianuarie 2017, DXY scade, vedeți aici numele, și total crypto market cap crește. În altă ordine de idei, DXY începe creșterea și piața crypto începe scăderea. În 2020, o situație similară. DXY scade, piața crypto crește. Același lucru. În 2021, DXY crește, piața crypto scade. Și lucrurile vedeți cumva cum se repetă. Aici, în 2022, DXY scade, piața crypto are o creștere mai mică, dar totuși ea există. Și acum ce a început? DXY începe din nou să scadă și haideți să vedem cum o să crească piața crypto. Dacă o să crească, bineînțeles, că nu înseamnă că 100% o să se întâmple acest lucru. Noi vorbim strict de probabilități, lucruri pe care le observăm pe grafic și ne putem aștepta să se întâmple, însă țineți cont că nu există o certitudine că 100% se va întâmpla. Așa, am ajuns pe site-ul cu CryptoBubble să vedem diverse ecosisteme. Ne uităm pe ViewAll și haideți să vedem de la începutul anului ce ecosistem a mers cel mai bine. Avem aici Base, 130%, care este condus în principal de meme coin-uri. Locul 2, nesurprinzător, este Solana, care la fel merge bine cu meme coin-urile și în rest, celelalte Layer 1 care sunt prezente în această listă, cumva au o performanță similară, între 30 ceva la sută până la 45%. Asta s-a întâmplat în ultimul an. Însă dacă ne-am uitat în ultima zi, lucrurile stau destul de similar. La fel, Solana este una dintre cei mai buni performeri. Haideți să schimbăm și pe o săptămână, să vedem dacă se observă cumva ceva. Nu se observă mare lucru, toate au creștere asemănătoare. Dar în ultima lună, aici Solana a scăzut cel mai mult, Base la fel și în rest celelalte nu au mișcat mare lucru. Dar ce mă interesează mai mult, nu neapărat partea asta de ecosystems, haideți să ne uităm la narrative. Care este cea mai bună narrativă? Mă rog, nu neapărat cea mai bună, cea care a performat cel mai bine. În ultimul an, meme coin-urile, nesurprinzător, sunt pe primul loc, după avem real world assets, AI, mai avem storage, DePIN și NFT marketplace. Sper că am zis bine. În timp ce Layer 1, CEX-urile, DeFi, Yield Farming, Zero Knowledge, Gaming nu au performat cel mai bine. Nici DEX-urile, nici Layer 2-urile, asta în ultimul an. Dacă ne uităm în ultima săptămână, creșterile sunt destul de similare pe toate, CEX-urile nu au mers prea bine și cea mai mare creștere o au NFT marketplace-urile, dar nici celelalte proiecte nu arată destul de rău. Și pe ultima lună, meme coin-urile au scăzut cel mai mult. În rest, totul este pe roșu. Uitați-vă, chiar dacă Layer 1-urile sau CEX-urile nu au crescut, nu au avut creșteri extraordinar de mari, totuși se păstrează destul de bine. În ultima lună doar 0.5% o corecție, în timp ce Real World Assets sau AI au scăderi destul de mari comparativ cu Layer 1-urile. Cam atât și pentru videoclipul acesta. Sper că informațiile prezentate au fost de folos. Vă mulțumesc dacă ați rămas până aici și nu uitați să mă urmăriți și pe Twitter, să vă alăturați și în grupul de Telegram, linkurile sunt în descriere, o să găsiți o groază de informații care vă pot ajuta să câștigați bani din acest spațiu crypto. Dacă cineva își dorește să susțină canalul, se poate alătura ca membru apăsând pe butonul Join. Beneficiile o să le vedeți pentru fiecare nivel în parte, pentru că există și anumite beneficii. Nu uitați să vă creați un cont pe Bybit dacă nu aveți. Eu am fost Gabriel, vă doresc un weekend fain și ne auzim data viitoare. Ciao! Acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu ezita să ne dai un like și să te abonezi. Îți recomandăm să arunci o privire și peste videoclipul următor. S-ar putea să-ți placă.